Denise, îmi pregătiți să-ți dau și eu un microfon ca și cum ai putea să cânți la două voci sau să te auzi mai bine. Spune și mie, cum se va întâmpla povestea cu lansarea din Polonia? Și pentru mine a fost o surpriză foarte mare, pentru că am fost cu Accent în Polonia lansați, am avut vreo 4 single-uri, dar nu mă așteptam să mă cheme atât de repede. Totul a ținut de fani, să știi. Adică fanii au început să sune, au auzit piesa, au stresat radiourile și ăștia s-au sesizat. Deci, dom'le, hai să vedem ce se întâmplă. Și atunci ei au hotărât, cei de la radio din Polonia au hotărât, hai să-l ducem cu piesa asta la Sopot, la festival. Frumos. Deci tu va urma să prezinți această piesă în cadrul festivalului de la e Sopot. E un concurs, da, un concurs internațional, foarte cunoscut, unde au fost foarte mulți de-a lungul timpului. Ăsta e albumul meu, este cadou pentru tine. Primul tău album. Primul meu album, în sfârșit. Bravo. Spune-mi, cu cine l-ai făcut? Am lucrat cu Adi Colceru, George Popa, Gabi Huiban, Duță și eu. Bravo. Îți urez succes, cântă-ne și rămâi alături de noi, pentru că vrem să te Mersi, auzim frumos. Și la finalul emisiunii. Mersi. Marius! O să mulțumesc, Marius, vă așteptăm la finalul emisiunii. Gabi, întoarce-te așa cu mine. Poate ați observat...